produsele românești, după care ne vorbește domnul. Deci, cât de interesat sunt? Bună ziua! Mă bucur de mult să fiu astăzi în Suceava împreună cu unul dintre cei mai... și în Botoșan împreună cu unul dintre cei mai investitori catarezi, domnul Ahmad Al-Khalaf. Este un om de afaceri catarez, investitor în domeniul agriculturii și sectorului agroalimentar. Dumnealui este în acest business, în acest domeniu de mai mult de 65 de ani, familia pe care o reprezintă, și sunt bucuros că a dat curs invitației mele de a vizita România. Ne bucurăm să ne aflăm împreună cu domnul președinte al Consiliului Județean aici. Avem sprijinul Guvernului României, Ministerului Agriculturii și consider că România are un potențial fantastic de a furniza securitate alimentară pentru statul Qatar. Domnul Ahmad Al-Khalaf este unul dintre principalii jucători în zona Golfului și vă pot spune că este extrem de încântat de vizita pe care o efectuează în România și aș vrea să mulțumesc și în numele dumnealui, îi voi da ulterior cuvântul, domnului Flutur, Guvernului României, Ministerului Agriculturii, pentru că ne sprijină ca să valorificăm acest potențial pe care noi îl avem, extrem de important pentru țara noastră. Care sperați să fie finalitatea acestui proiect? Finalitatea acestui proiect, în mod evident, sper să fie transformarea acestui potențial existent în contracte concrete. Aș vrea să văd în Qatar brânză românească în supermarketele din Qatar, aș vrea să văd cașcaval, aș vrea să văd carne din România, aș vrea să văd ouă, aș vrea să văd roșii, aș vrea să văd legume, fructe. Și vă pot spune că acționez în mod consistent și extrem de agresiv, pozitiv, pentru a introduce produse românești pe piața din Qatar. Piața din Qatar are un potențial fantastic. Gândiți-vă doar că statul Qatar va organiza în 2022 campionatul mondial. România poate furniza nu doar produse agroalimentare pentru acest eveniment, ci poate obține contracte importante în domeniul infrastructurii și în alte domenii. Deci eu sper că după această vizită, dumnealui ne-a asigurat că este doar un început. Sper să mai aduc în România și alți investitori în alte sectoare de interes, dar în mod specific legat de această vizită, sper ca dumnealui să înceapă efectiv să importe din România animale vii, brânză, ouă, pui și alte chestiuni care le sunt lor necesare. Mai mult decât atât, noi putem să contribuim în egală măsură la creșterea capacității lor interne de a produce. Interesul lor nu este doar să importe produse agroalimentare, ci și să beneficieze de expertiza, know-how-ul pe care românii îl au în aceste domenii.